Poezia este supunerea ființei, este fondarea ființei prin cuvânt. Creația ei a trezit interesul cititorului de masă, iar unele dintre poeziile mai inspirate și-au găsit locul meritat. În ele sunt redate puritatea gândurilor și a sentimentelor pe care le-a trăit autoarea în timpul creațiilor sale. Este vorba de eroina emisiunii de astăzi, doamna Silvia Capa-Ghiveriac din orașul Herța. Am avut o copilărie, știți, dacă ne socotim copiii războiului, am avut o copilărie nu ușoară, aș putea spune grea, dar totuși îmi amintesc de ea cu multă căldură sufletească, cu multă dragoste. Am crescut la sânul bunicuții, așa mi-a fost soarta. Tata ne-a părăsit și am rămas cu mama. Mama a plecat de acum în oraș să lucreze în Herța și eu am rămas cu bunicuță. Deci toată copilăria mi-a fost lângă sânul bunicuții. Ea m-a condus, m-a îndrumat, m-a scos în viață. Pentru prima dată pragul școlii l-am pășit în satul meu de Baștin, în satul Hreațca, într-o clădire care este și acum, dar acum acolo în Hreațca este o școală nouă, frumoasă, dar pentru mine ceea ce a fost mi-a rămas foarte scump și aproape de suflet. Acolo m-am dus în clasa 1 cu bunicuța de mână, așa mi-a fost soarta. A început a scrie versuri la o vârstă fragedă. Prin ele își vede trecutul și viitorul. Viața eroinei noastre n-a fost numai din zile însorite. Au fost clipe fericite și mai puțin fericite. Ceea ce de fiecare dată o făcea să scrie despre toate întâmplările vieții. Chiar din copilărie mi-a plăcut această profesie. Când ne jucam cu copiii, știți, ne jucam, eram când în rol de profesoară, când în rol de elev. Pe urmă, când am început să învăț la școala din Horbova, clasa 8-a, 9-a, 10-a, în clasa 9-a, a 10-a, a venit un profesor nou la limba, cum era atunci limba moldovenească, cum ar zice limba română, taman de pe băncile universității, ținea niște lecții care noi le ascultam cu răsuflarea întretăiată. Acesta este domnul Vasile Pavel, care acum este la Chișinău. Am urmat calea acestui profesor, Vasile Pavel, și pe parcurs i-am scris în cartea mea de versuri o poezie, Semănător de splendori, care pot chiar să o recit. Semănător de splendori, fostului meu profesor Vasile Pavel. Arar, petală cu petală, ca în toamnă d'albi trandafiri, fermecătorii ani de școală s-au fulguit în amintiri. Și în a memoriei lumină ce clipocește neîncetat, din vârsta adolescentină ne apare un chip curat, curat. Prin ani spre noi încet coboară în văl de vis adeseori, e dasculul de dinioară, semănătorul de splendori. Descins din sfere ce respiră străvechi virtuți cărturărești, asupra noastră el preferă alese daruri omenești. Sorbim toți culoarea minte, înțelepciunea lui de mir, el parcă pică pe cuvinte din cuget rouă, fir cu fir. Și de-al său duh înrourate, cuvintele treptat divin, lespezi de schit și de cetate, petre de zid, dacolatin. Pe la începutul anilor 90 ai secolului trecut, pe firmamentul poeziei românești de la Răsărit de Carpați, a apărut un nume nou în poezie, Silvia Capa-Ghiveriac. De atunci și până în prezent, ea este mereu însoțită și inspirată de muza poeziei. Mărturie sunt plachetele de versuri, Aici la margine de țară, La bunicuța, În leagănul ciocărliilor, Lacrimi în cuvinte, Ultimul stejar din codrii Herței, Aghiasma sufletului și altele. Chiar din anii din școală mi-a plăcut poezia și am încercat în școală, chiar când eram în clasa 9-a, 10-a, să scriu câteva versuri. Cu părere de rău nu mai am din acele poezii nimic, aș vrea curioasă să văd ce scriam atunci, dar pe urmă, pe parcurs, de lungul vieții, deci am scris câteva poezii care mi-au încaput în aceste plachete de versuri.
Ce înseamnă pentru mine poezie? Am chiar așa o poezie în care îmi exprim aceste gânduri. Ești sorții mele dulcea mângâiere, tămada sufletului în frământ, ochiul deschis mereu într-o vedere, cuvântul fulgerând din necuvânt. Amestec de alint și suferință, faguri de mere și pelin de dor. Tu ești pentru umila mea ființă divinul mir de viață dătător. Nimic cu tine asemuire n-are, sub adierea ta se nasc minuni, cum nu s-au mai văzut nici când sub soare, din zorii zorilor, din străzi străbuni. Și îngemănându-mi forțele antume, cu suflul tău ca vântul aprilin, chiar după strămutare în altă lume, cândva, se poate să revin. Cel care întotdeauna a susținut-o și moral și material a fost și este soțul Dumitru, cu care trăiesc în dragoste și bună înțelegere peste 40 de ani. S-a început totul chiar din primii ani de școală. Au învățat într-o clasă. Mai mult decât atât, au stat într-o bancă. Doamna Silvia s-a destăinuit că soțul îi este prietenul ei de viață, care o ascultă, o înțelege. Are și o poezie închinată soțului Dumitru. Am avut colegi de clasă cu care țin legăturile mai de aproape și mai departe. Cu unul din ei chiar mi-am legat și soarta mea. Este Dumitru Ghiveriac, profesor la liceul Gheorghe Asache, profesor de istorie. Cu dumnealui am stat în bancă în clasa 1 și acum, pe parcursul vieții, plecăm împreună. Dumnealui tot i-am închinat o poezie sub 10 aniversare, când am plinit 60 de ani. Avem 40 de ani de când trăim împreună. Aș putea spune, nu mă laud, dar putea spune că o viață frumoasă, acest bărbat, acest soț mi-a dat în viață foarte multe lucruri frumoase. Alături de el m-am simțit foarte bine și mă simțesc foarte bine. Îi mulțumesc din suflet pentru că este așa cum este. Sub 10 aniversare soțului, ești aurora hărăzită mie pe acest martirizat, dar scump pământ. Ești dragoste-mi de o viață, pururi vie, tămada inimii prin legământ. Ne-a fost făgaș în umbră și în lumină de-a lungul anilor ce au iurișit. Și în soarta mea, făptura ta senină, dumnezeiești ofrand de risipit. La acest ceas, sub 10 aniversare, tot binele din lume ți-l doresc, căci ai făcut minune să pogoare în veacul meu ca un balzam ceresc. Și cât prin voia pronii supreme să mai trăiesc pe lume îmi e dat, te voi iubi într-una, peste vreme, cu duioșie și nepregetat. Poetul Mihai Eminescu scria: citește. Citind mereu, creierul tău va deveni un laborator de idei și imagini din care vei întocmi înțelesul și filosofia vieții. Aceste rânduri poetice le-a însușit bine eroina emisiunii de astăzi, doamna Silvia Caba Ghiveriac. Soarta omului este nu întotdeauna așa cum omul ar dori. Sunt zile mai luminoase, sunt zile mai întunecate, mai umbrite, dar totuși trebuie să fim optimiști, să ne bucurăm de viață și să știm că mai scump decât viața nu avem nimic. Pe această temă eu am scris și poezia Anii Vieții. Din clipe îndelungi urziți, ați fost și grei și fericiți și chiar de-ați trecut și voi, azi n-am nimic mai scump ca voi. Când răsfoiesc cele ce au fost urmând al dăinuirii rost, mă văd al sorții rod discret și nu e cazul să regret. În tinerețe, fericit, îți pare viața basm vrăjit și nu simți ani cum se duc și nostalgii adânci ți aduc. O, ani lăsați de Dumnezeu, de ce tot iureșiți mereu? Ce mult aș da să vă rețin, mai stați, mai zăboviți puțin. Nu vă grăbiți spre neștiut, ci bateți pragul meu de lut și vatra mi-o încălziți pe plai, fără potrivă chiar și în rai. O frunză-i omul pe pământ, acui în ram, acui în vânt, dar dacă are un nobil țel, e în timp ca zidul de oțel. Și când coboară jos în glii, de fapt, se cerne în veșnicii, prin tot ce lasă împlinit în lumea cela zămislit. După ce am terminat școala din Horbova, școala de 10 ani,
Am intrat la școala pedagogică din Cernăuți. 2 ani am învățat la școala pedagogică. Au fost ani frumoși, de care mi-aduc aminte cu căldură. Am avut colegi buni. Îndeoște, chiar dacă au fost și unele umbre, totul am depășit această perioadă. Pe urmă, m-am dus la lucru în fosta școală internat din Herța, care acum este liceu din Herța, Gheorghe Asache. Prin corespondență am continuat studiile la Universitatea din Cernăuți, la Facultatea de Filologie, profesoară de limbă și literatură rusă. Acum predau în liceu literatura universală, fiindcă limba rusă acum nu se mai predă, dar nu-mi strică limba lui Pușkin, lui Lev Tolstoi, lui Dostoevski. Acum predau literatura universală în limba română la liceul Gheorghe Asache din Herța. O carte este un dar pe care îl poți deschide iar și iar. Și dacă răsfoiești plachetele de poezii scrise de Silvia Caba-Ghiveriac, citind, înțelegi frumusețea naturii, redată prin cuvinte într-unul din versurile poetei. Casa părintească, la colțul căreia creșteau 2 cireși, este o amintire care deseori o duce în anii de copilărie, care nu a fost una dintre cele mai fericite, dar totuși ține bine minte pe bunicuța la care practic a crescut. Mama era nevoită să plece la muncă prin alte părți ale Ucrainei, iar micuța Silvia deja învăța primele lecții ale vieții de la bunica. Limba rusă mi-a plăcut mult. Am trăit, după ce am trăit la bunica la Hreațca, am venit la mama în Herța. Aici eram înconjurată de copii care vorbeau toți în limba rusă. Aceasta nu vorbește că eu mai puțin am iubit limba mea maternă, limba română, dar am hotărât să studiez și limba rusă, limba lui Pușkin, lui Tolstoi, lui Lermontov și îmi plac multe limbi, dacă să știi mai încă câteva limbi. Eu cred că n-am trăit degeaba în viață. Dar dacă am studiat măcar cât am putut studia, mă bucur și de aceasta. După școala pedagogică, am venit să lucrez la școala internat din Herța. Și pe urmă, prin corespondență, am plecat să învăț mai departe, să-mi fac studii superioare la Universitatea din Cernăuți. Aveam colegi care erau alături de mine și aveau studii superioare și nu doream să rămân în urmă și m-am dus să termin universitatea. Și acum stau și mă gândesc, dacă nu mergeam la universitate, făceam un lucru foarte neplăcut, în primul rând, pentru mine acum, la vârsta aceasta care o am, să mă gândesc că am putut să-mi fac studiile fără bani, cum era cândva. Am terminat studiile fără niciun ban. Numai dorința de a învăța și atât. Am terminat universitatea. Așa că mă bucur că acest pas l-am făcut. Anii de studenție au fost foarte frumoși. În primul rând, foarte frumoși. Eu eram în cursul 4 la filologie și bărbatul a intrat să învețe în cursul 1 la facultatea de istorie. Deci 2 ani am învățat la universitate împreună, la sesii mergeam împreună. A fost o perioadă foarte plăcută în viața mea, am ce mi-aminti ceva frumos. Învățând la universitate, eram de acum în cursul 3, mi-au dat o lecție de limba rusă, la aceste lecții eu plecam cu mare plăcere, deci mă pregăteam, eram singur tinerică și în fața mea era un auditoriu tot de copii curioși care vroiau să știe carte. Și după aceea am lucrat ca profesoară de limba rusă și lucrul meu, așa mi-a fost în viață, cred că sortit, să fie legat și de lucru educativ. Am fost director adjunct pe muncă de educație la școala internat, apoi la școala la liceul Gheorghe Asache. După ce am ieșit la pensie, m-au luat încă la lucru la secția raională de învățământ, unde am lucrat 3 ani metodist pe lucru pentru munca educativă. Și după aceasta, după ce am lucrat acești 3 ani la secția raională de învățământ, un fost elev de-al meu, Dabulă Constantin, lucra la universitatea, la filiala din Institutul Politehnic din Harkov, aici la Cernăuți. Și gândind că eu stau acasă și mi-e urât, m-a poftit la lucru aici la universitate, unde mi-a dat post de
bibliotecar principal la această instituție, unde am lucrat încă 3 ani. Deci așa n-am simțit că s-au furișat bătrânețele. Știți, caut să le dau, să fug de ele, dar ele totuși cu părere de rău mă înconjoară. Aceste fotografii pe care le vedeți în imagine demonstrează că, într-adevăr, familia Capa-Ghiveriac este o familie unită, fericită. Bucuria și speranța părinților este feciorul Fiodor. Părinții i-au dat o educație aleasă pentru a deveni acel care este astăzi. Sunt fericită de familia care mi-am creat-o. Cu soțul avem un băiat, îl cheamă Fiodor. El locuiește aici în Cernăuți. A studiat pictură, deci, dar cu părere de rău, acum vremea, știți cum este, s-a terminat să ocupă cu busenisul, nu cu pictura, dar totuși ceea ce mi-a plăcut mie cândva în copilărie să desenez, am transmis ficiorului. Ficiorul foarte frumos desena și desenează când are timp liber. Le fac viața și mai frumoasă soților Capa-Ghiveriac cei 2 nepoței, care le sunt scumpi și dragi. Să nu supere nici pe unul, le-a compus ambilor poezii. Să ascultăm ce le scris bunica scumpilor nepoței. Dumnealui are 2 nepoței, 2 copii, deci nepoței mei Stanislav și Alexei. Dumnealor le-am închinat chiar și cartea, și ca să nu mi se supere Nora, pe care o iubesc mult, e foarte drăguță, aș vrea să spun și despre ea. Are studii, a terminat economia la Institutul din Kiev și lucrează ca contabil șef aici la Cernăuți și dumneiei mi-a dăruit acești 2 nepoței cărora le-am închinat și o poezie, adică le-am închinat această carte, dedic această carte nepoțeilor mei Stanislav și Alexei. Această poezioară e scrisă cu o ocazie. Era iarnă și în vacanța de iarnă băietul nepoțelul era la mine. Eu mă simțeam nu tare bine și n-am putut să mă duc dânsul afară, dar el din casă îmi spune: bunicuță, dă-mi voie la sănioară, a văzut copiii să dau cu Sania. Eu mă gândesc, mă tem să nu răcească. Și până la urmă totuși i-am dat drum afară și după aceea s-a uitat, am scris așa o poezioară. Bunica și nepoțelul. Bunicuță, bunicioară, lasă-mă la sănioară, că zăpada cine știe câte zile o să mai ție. Pentru bună, voia lui, voia nepoțelului, este mai presus de toate. Zice deci pe îngânate: du-te, odor, dacă dorești, însă vezi să nu răcești. Am 2 nepoței, deci și această poezioară e adresată și celui mai măruț și celui mai mare. Diferența între dânsii e 12 ani. Poezie Albinele. Pe imaș, 10 de albinuțe, zumzăi și hărnicuțe se zoresc din fapt de zori strângând mere de pe flori. Pentru roi și pentru tine, merea dulce de albine. Tu în viață, nepoțele, caută să fii ca ele, să muncești din noapte în noapte și să fii dulce la fapte. Cât citești, atâta crești. Cât citești, atâta ești. Eroina emisiunii de astăzi a instruit și a educat sute de copii. Le-a insuflat dragostea de carte, de graiul strămoșesc, de baștină, de limbă. De lipsă de literatură a hotărât să scrie pentru elevi. A înțeles de ce au nevoie copiii. Pe parcursul vieții am scris multe poezii, dar nu mi-am pus ca scop să le număr, să știu câte chiar anume. N-am făcut aceasta. Dar le-am pus aceste poezioare în câteva plachete de versuri. 7 la număr, deocamdată am 7 la număr plachete de versuri și am 2 plachete cu poezii numai pentru copii, celelalte sunt pentru copii, pentru oameni și mai în vârstă, pentru o vârstă mai mare. Și într-o carte care poezie pentru copii am și multe logogrife. Deci aceste ghicitori văd că sunt foarte căutate de copii de vârstă, chiar de la liceu. Le place, când veneam la lecții, băieții îmi spuneau să le mai aduc dintre aceste logogrife să mai ghicim, că logogrifele îi află cuvinte noi și îndeopște e interesant. Lucrând alături de copii, am văzut ce le trebuiește și ce sunt acești copii și ce ar dori să citească. Și lipsa de literatură în limba noastră maternă, cu părere de rău, m-a făcut să scriu. M-a făcut să scriu, să aibă
fiindcă mă ruga, cineva vinea, o mamă la grădinița de copii, scrieți-mi o poezie pe această temă, că am, ia ca așa, o haină, trebuie să îmbraci copilul și trebuie să spui câteva rânduri. De fapt, poeziile la comandă nu tare dorite, dar scriind și la comandă m-am stăruit să mi-au rămas pe urmă aceste poezii între aceste plachete de versuri. Majoritatea poeziilor sunt închinate, deci vieții noastre înconjurătoare. Totul ce mă înconjoară, totul m-a făcut să scriu. Și multe poezii am închinat copiilor, nepoțeilor, soțului, mamei, am multe poezii închinate mamei. Cu părere de rău și tati am, necătând că tata n-a fost alături de mine când eu am crescut, dar nu țin pe dânsul ură și așa chiar în poeziile mele se vede că l-am iertat de mult. Așa este viața. Și dacă am crescut la țară, mi-a trecut copilăria într-un sat, în satul frumos Hreațca, la casa părintească, n-am putut să nu scriu despre casa părintească, despre grădina care era în floare, despre cireșii, vișinii, nucii, totul ce m-a înconjurat în copilărie, am căutat să nu obișnuiesc pe nimeni și despre tot să scriu, să-i amintesc în versurile mele. Și alături de bunicuța, clar că și despre bunicuța am scris mult. Am așa o poezie, cireșii. Erau în ograda noastră doi cireși. Unul era cu cireși negri, unul cu cireși albe. Și țin minte cum mergeam la acești cireși, cu părere de rău acum ei nu mai sunt, dar mi-am închipuit cireși așa ca cum ar fi vârsta omului, din copilărie și până la bătrânețe, așa am scris despre aceste cireși, soarta lor. Cei doi cireși, frumoasa mea poveste, o scumpă amintire din trecut. Pe locul vostru azi nimic nu este. V-au nimicit, v-au ars, ați dispărut. Mă întorc la voi cu gândul și cu dorul, ce drăgălași și mi-amintesc erați. Creșteați alături străjuind răzorul, înalți, rotați, umbroși ca niște frați. Înmugureați, apoi dădeați în floare, veșmânt ales alb-verde îmbrăcați. Iar când cireșile zâmbeau la soare, hăiniță verde-roșie aveați. Plăcute clipe din copilărie, zburat-au toate în al vieții larg, dar le păstrez suava amintire că-și țin nespus la tot ce mi-a fost drag. Copilă eu vineam la strâns cireșe, voi brațele spre mine le plecați, vă admiram ciorchinele din creștet când crengile încet le legănați. În toamnă, frunza voastră aurie, treptat, treptat vă părăsea vâlvoi. Și în iarnă rece cu omât pe glie voi apăreați sărmanii iarăși goi. Amar, amar mă doare lipsa voastră, iertați-mă că nu v-am ocrotit. Pruncă eram când am plecat de acasă, când m-am întors nu v-am mai regăsit. Rămâneți, dragii mei, doar amintirea va fi mereu alături de voi, căci vremea se petrece cu grăbire și nu se mai întoarce înapoi. Măicuța mea grădină, cu flori, cu nuci, cu mere, a ochilor lumină, văzduhul gurii mele. Măicuță, tu, vecie, nemuritoare carte, de dor și omenie, de cântec fără moarte. Vorba mamei este cea mai dulce și mângâietoare. Întotdeauna vorba ei a fost și va rămâne ceva sfânt. Povețile ei au rămas ca niște lecții pentru toată viața. Doamna Silvia ține bine minte povețile înțelepte ale mamei sale, care pe parcursul vieții i-au fost călăuză. Mama a fost și a rămas ca o icoană a sufletului. A scris și o poezie despre mamă. Povața ta mi-e călăuză, au, fără ea ce facem aș? Ea, prin a vremurilor spuze, mi-arată cel mai drept făgaș. Mi-ai fost liman de neprihană, la bucurie și la greu. Și acum îmi ești ca o icoană, căreia mă închin mereu. Lucrând în școală, acum de 48 de ani, așa că aș avea de povestit foarte mult despre
foștii mei elevi care țin legătură și în ziua de astăzi, care mi-au ajutat ca aceste cărți ale mele să vadă lumina zilei cu ajutorul finanțării din partea unor elevi. Am scris, deci în 63, în anul 1963, am făcut primii ani în școală, după școală pedagogică. Și dintr-o dată mi-au dat clasa a patra. Am intrat în clasa a patra și ochișorii acestor copilași până acum stau în fața mea și nu numai cât lor, dar dedicată, această poezie este dumnealor, dar această poezie poate să fie dedicată tuturor elevilor mei care i-am avut pe parcurs, pe care îi iubesc foarte mult și le-am dedicat această poezie. Pe toți i-am numit Odoare ale cugetului. După 10 de ani, elevii doamnei Silvia Caba-Ghivirac o întâlnesc, o întreabă de sănătate și mulțumesc profesoarei, poetei pentru munca depusă. Devenind maturi, înțeleg că nu e atât de ușor să educi binele și frumosul. A dedicat o poezie elevilor. Elevilor mei, atunci, prin anul 63, când am intrat în clasă întâia dată, erați zglobii ca niște porumbei, roind în lumea școlii fermecată. M-am contopit cu voi și ani la rând vă îndrumez spre cărții stea măiastră, cu inima de râvnă fremătând, nepregetat, per aspera ad astra. Elevi, elevi, dragi cugetului meu, legați prin anii de timpului cu nună, destinul hrăzit de Dumnezeu cu voi mi-a logodit pe totdeauna. Voi din prefirul faptelor răzleți mi-aduceți amintiri neîntinate. Sunteți odoarele fără de preț și vieții mele dau un rost aparte. Și mult mă bucur când vă văd din nou în cuibul școlii de odinioară, ca pe un purul repetat ecou al vremii în navala sa spre țară. Vă port în mintea mea necontenit și în clipe de alin și în ceasuri grele, crâmpeie dragi din rodul pârguit, pe ramul muncii și iubirii mele. Aș vrea să le doresc telespectatorilor, în primul rând, sănătate, fericire, noroc, să-i înconjoare întotdeauna oameni cu suflete bune, curate. Aș vrea să termin cu cuvintele care le-am scris în această poezie. Poezie, așa și-am numit-o cuvântul. Pe al nostru zbuciumat pământ, el e izvor de înțelepciune. Urci culmi de cuget prin cuvânt și săvârșești orice minune. La cei căzuți aripi de zbor le pui prin el de-l zicea tare. Deschizi porți noi spre viitor, dai vieții negrăită zare. E pe măsură a răni, dar totodată și tămadă întremătoare de vei ști să-l mânuiești fără tăgadă. Dacă-i cu jeg, să-l ocolești, căci vrednic nu-i să-l iei în seamă. Chiar de-i rosti de guri regești, tot pere în spulber ca o scamă. Să nu te închini la vorba rea, indiferent de cine-i spusă. Contează sensul bun din ea, nu la ce înălțime-i pusă. Păstrează-ți visul înzedit în Domnul ca și crezământul. În viața ta, necontenit, împlină-ți fapta cu cuvântul. Scriitorul Dumitru A. Petre, originar din satul Târnauca, raionul Herța, doctor în filologie, membru al Uniunii Scriitorilor din Republica Moldova, scria: să purtăm în suflet candela credinței, care e un strop din Duhul Sfânt, să ne grăbim a logodi existența noastră cu binele și frumosul, să înfruntăm cu existență cenușiul și efermul. Spre aceasta ne îndeamnă talentata poetă Silvia Caba-Ghivirac, eroina emisiunii de astăzi, prin florilegiul poetic al plachetelor sale. Stimați telespectatori, astăzi am răsfoit împreună câteva file din povestea vieții profesoare și poetei Silvia Caba-Ghivirac. Iar la o altă poveste vă invit peste 2 săptămâni pe postul de televiziune Bucovina. Numai bine!